Pentru primele verificări, în sfârșit o să rulăm un prim calcul al structurii și avem lângă secțiuni transversale și verificare date structură, calcul. Al treilea buton, calcul. Îl găsim și în modulul principal, calcul rețea. O să dăm direct calcul, o să generăm rețeaua automat în timpul calculului. Îi zic calcul, discretizare element liniar, manualul de dinamică al programului ne recomandă să discretizăm elementul liniar în minim 5 bucăți pentru o acuratețe a rezultatelor. Nu ne sparge efectiv elementul în 5 bucăți, doar ține cont de împărțirea lui în calcul și în rezultate discretizare suprafețe, o să zic 0,5. O să facem o discretizare mai grosolană, cu cât discretizarea este mai fină, cu atât calculul durează mai mult. În momentul de față ne ajunge discretizarea asta grosolană doar pentru verificarea preliminară a geometriei sau, mai bine zis, a schemei statice a modelului. Debifez îmbinarea elemente noduri, am făcut-o manual și calcul. În proiect există anumite layere de tip doar model structural, da, acest layer pe care am importat DVG-ul, continui. Prima verificare ce doresc să o facem este deplasarea maximă, care ar trebui să fie de ordinul milimetrilor dintr-o predimensionare inginerească, nu știu, 3-4 mm, dar nu 20-40 de milimetri. Astea o să ne afișeze prima dată programul când termină calculul. A și terminat. Generarea rețelei este ok, există 6 elemente cu un unghi mai mic de 5 grade. Rezultatele pe aceste elemente au o acuratețe mai mică, pentru că discretizarea este foarte grosolană și în unele colțuri o să fie mai mic de 5 grade. Putem activa să vedem unde sunt aceste elemente, momentan nu ne interesează. Calcul încărcării statice, ok, analiză lineară, ok. Translație maximă 3,4 mm în acest nod, din caz de încărcare LC1, load case 1 a făcut automat cazul de încărcare de greutate proprie, încărcare din greutate proprie. Și dau OK. O să dau o salvare și prima verificare am făcut-o, 3,4 mm, este ok, nu este o deplasare maximă absurdă. În urma calculului ne-a mai apărut un modul de rezultate și o să intru pe el. Ca a doua verificare, căutăm să verificăm modul de încovoiere din greutate proprie sau deformata elementelor din greutate proprie pe care ar trebui să o stăpânim. O să zic deplasare 3D. În proprietăți, din cazuri de încărcare, am doar greutatea proprie, LC1. O să mă activez în prima fază model filar, tip selecție pentru tot modelul și actualizare. O să închid randarea și geometria. Bun. Și vedem o deplasare 3,5 mm undeva aici pe această consolă și da, placa iasă în consolă, poate să coboare aici 3 mm. Mă uit la deformata plăcii care îmrează-mă pe plăci, deci pe grinzi, îmrează-mă corect și are o deplasare maximă în centru.
aici undeva la, nu știu, 2,73 mm. Bun. La fel pot să mă uit și la scară, cum se deformează, pot să amplific un pic această deformată de la butonul acesta. Și îmi pare că elementele sunt bine legate între ele. Aici la fel avem o consolă și se deformează corespunzător. Și ce vreau să mai văd, grinzile să fie legate de plăci, să mi se deformeze împreună cu plăcile. O să-mi dezactivez modelul filar și o să mai dau o actualizare. Îmi calculează 736 de elemente. Caut grinda să fie torsionată, mai ales grinda marginală să fie torsionată de placă. O să căutăm o grindă marginală. Da, și caut aici o grindă marginală. Bine, acum placa este... O dimensiune a plăcii este foarte mică. Să văd dacă găsim o grindă marginală. Dar toate sunt în consolă. Oricum se vede, aici se vede că grinda se încovoie sau se deformează împreună cu placa. Asta căutam. Și aici se vede o tendință de torsionare a grinzii din deformata plăcii. Dacă vrem să vedem mai amănunțit ceva, putem să activăm o funcție de la vizualizare, secțiune 3D. Secțiune 3D, da, nu. Este dezactivată în acest moment, da, o activăm. Și mi-activez această secțiune și am acești indicatori, pot să mai trag de ei. Nu știu, de exemplu să-mi izolez casa scării. În funcție și de resursele plăcii video se mișcă mai încet sau mai rapid calculatorul. Bun, și să vedem în spate. Și sus. Bun, și acum putem să ne rotim să vedem și placa dacă aici este încastrată jos. Avem o grindă. Și se deformează împreună podestul și rampa aici la îmbinare. O să închid secțiunea. Consider că este plauzibil această deformată din greutate proprie și în acest moment putem să mergem mai departe cu structura. Definim cazul de încărcare, o încărcăm și calculăm mai departe.